Salutare! În acest episod voi pregăti un pui tandoori, bineînțeles nu un tandur, ci în cuptor, care va fi în crustă de iaurt aromatizat cu condimente. Această rețetă se poate adapta foarte ușor. De exemplu, putem folosi ierburi aromatice, ducând-o spre zona mediteraneană. Vom pregăti și o garnitură de cartofi alături de un sos curry. Începem cu sosul, pentru că avem nevoie să infuzăm condimentele în smântână de gătit. Pornim plită la temperatură scăzută și adăugăm condimentele. Și pentru un plus de culoare adăugăm și un pic de curcuma și sarea, care are rol de potențiator de aromă. Nu este nevoie să aducem smântână la punctul de fierbere, doar să se încălzească încât să se infuzeze aroma condimentelor și să capătă o culoare intensă. Lăsăm 2-3 minute pe foc, amestecând în continuu. Deja avem aici un miros extraordinar, îmi pare rău că nu pot să trimit prin cameră. Sosul de curry pe care îl pregătim este un sos rece, prin urmare trebuie să lăsăm să se răcească smântâna de gătit, după care adăugăm smântâna acră de 24% grăsime și cremă de iaurt alături de mărarul nostru tocat. După cele 3 minute am obținut o culoare și o consistență omogenă, așa că oprim focul și lăsăm la răcit. Între timp pregătim crusta pentru pui, adăugăm cremă de iaurt, pasta de roșii, ghimbilul ras, alături de usturoiul ras, garam masala, care este condimentul principal în această rețetă, chili, asta este opțional dacă ne place picant. Sarea nu e opțională, trebuie să adăugăm pentru un plus de gust. Și pentru un plus de culoare adăugăm și un pic de curcuma. Omogenizăm amestecând. Rețeta completă cu gramaje și ingrediente o veți găsi în descriere. Am obținut o compoziție omogenă și acum vom unge puiul cu această compoziție. Vom începe cu partea inferioară. Putem executa această manevră și cu mâinile. Important este să acoperim toată suprafața puiului. Aici avem un grill așezat pe tavă pentru a împiedica să se moaie partea inferioară și pentru a putea obține o crustă pe ambele părți. Acum ungem și partea superioară. Și introducem puiul nostru în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru circa 25-30 de minute. Cuptorul My Menu de la Franchi are opțiunea de a salva rețetele pe care le gătim și de asemenea are opțiunea de a controla de la distanță folosind aplicația de pe telefonul mobil. Smântâna noastră de gătit cu infuzie de condimente s-a răcit, prin urmare ne apucăm de sos. Acum adăugăm smântână și iaurtul. Adăugăm mărarul și amestecăm până obținem un sos omogen. Mai adaug un pic de sare. Acest sos cu această textură va complementa foarte bine cartofii. Iar dacă vrem să avem o consistență mai lichidă, putem să adăugăm smântână de gătit. Nu mai e nevoie să procesăm termic. Procesarea termică am făcut în prima fază pentru a infuza aroma condimentelor. Înainte să ne apucăm de cartofi, pregătim condimentele. Avem aici un mix de fenicul, boabe de coriandru, boia dulce, sare, oregano, scorțișoară și mix de piper, pe care le adăugăm în mojar și le pisăm. A început condimentele să-și împrăștie aroma.
Avem aici un amalgam de mirosuri. Nu trebuie să fie foarte, foarte fin mixul nostru. Mixul nostru e gata. Trecem la cartofi. Am aici aproximativ jumătate de kilogram de cartofi prefierți pe care o să-i tăiem wedges. Înainte de a-i tăia, punem uleiul nostru high oleic la încins. Uleiul high oleic este obținut dintr-un soi deosebit de semințe de floarea soarelui, care la nivel internațional poartă denumirea de high oleic. Tai cartofii wedges. Încercăm să tăiăm toți cartofii la aceeași dimensiune ca să se gătească uniform. Puiul e gata. Îl scoatem din cuptor și îl lăsăm să odinească în timp ce facem cartofii. Eu am lăsat cam 30 de minute pentru că am vrut să obțin o crustă mai crocantă, mai rumenită, iar în funcție de cuptorul pe care folosim și mărimea puiului, putem lăsa mai mult sau mai puțin, dar ca să ne asigurăm că puiul este gătit, putem măsura temperatura interioară, care trebuie să aibă 80 de grade. Punem cartofii în uleiul încins. Îi introducem treptat în tigaie ca să nu scadem temperatura uleiului. Cartofii sunt mai gustoși dacă îi prefierbem și îi prăjim în baie de ulei. Totodată avem și un timp de pregătire mai scurt, ceea ce ne ajută în bucătărie. Timpul în bucătărie este esențial. Pentru asta întotdeauna căutăm să găsim soluții pentru eficientizarea proceselor termice. Trebuie să ținem cont de faptul că atunci când uleiul este încins foarte tare, cartofii vor absorbi mai puțin ulei. Nu avem nevoie de foarte mult timp pentru că cartofii sunt fierți deja, s-au rumenit frumos, le scoatem pe un prosop de hârtie pentru a elimina excesul de ulei sau putem scoate într-o sită fină. Adăugăm cartofii în castron ca să putem presăra cu mixul nostru de condimente. Miroase scorțișoara în combinația asta extraordinar. Cam așa arată cartofii noștri. Așezăm cartofii în farfurie și puiul, care are o crustă extraordinară. Sosul de curry. Sosul de curry va revigora acest preparat. Este un sos răcoritor, rece. Microplantele sunt binevenite la orice fel de mâncare. Pentru o pată de culoare folosim și o floare pe care așezăm pe sosul care este rece, deoarece dacă așezăm pe partea caldă se va oferi în scurt timp. Aceasta este o rețetă ușoară și o combinație care nu vă dă niciodată greș, dar așa cum am menționat și la început, putem diversifica această crustă cu diferite condimente, diferite mixuri de condimente, așa cum ne place nouă. Iar sosul de curry poate fi înlocuit cu un sos de iaurt rece sau un sos de usturoi sau chiar un sos barbecue. Dacă v-a plăcut, nu uitați de share, like, subscribe și să activați clopoțelul. Vom pregăti și De fapt, nu trebuie să fie crusta groasă, știi? Trebuie să fie exact cum trebuie, dar cum să zicem treaba asta? Iar dacă vrem să avem o consistență baie de ulei, totodată avem un timp de pregătire mai scurtă, iar dacă dorim să avem un sos mai fumegare,